Bună ziua și bine am găsit la un nou episod din Roblox. Astăzi o să vă arăt ceva frumos. S-a dat un update, să fie noapte, uitați luna acolo. Acum s-a făcut zi. S-a făcut grafica foarte frumoasă de la acest joc. V-am spus că o să vorbesc cu developerul de la acest joc și să bage noaptea în acest joc. Și developerul acesta a acceptat propunerea și a făcut noaptea. Vedeți acolo răsare soarele? Acolo a pus. Așa. Bun, vedeți? Este foarte șmecher acest update. Vedeți, s-a și schimbat și gardurile și astea de la rocă. Așa. Vreau să vă arătăm și ceva frumos. Aici, stați să vă arăt ceva. Să le pun astea aici. Așa. Avem 96.000. Stați să vă arăt. Nu pot să vă arăt că sunt pe locul 4. Așa. Bun, m-a invitat acum cineva. Așa, aici sunt copaci mulți. Acolo este ce am făcut eu. Totem de potato, totem de carrot, totem de tomate și totem de wheat și totem de onion, adică onion înseamnă ceapă. Așa e, cred, sau așa sper. Orange, portocale. S-a băgat tabletul și de portocale și de avocado, adică să poți planta copaci să ai avocado, lemon, lămâie, portocală și măr. Așa. Bun. Am colectat tot. Da. Bun, să sărim pe aici, să ajungem cât mai repede. Să vedem. Oare la pat acolo putem să dormim acum în el? Să vedem. Vedeți că s-a făcut grafica foarte frumos. Deci foarte frumos. Îmi place de grafica asta. Este demențială. Și cum v-am spus, dacă vreți să mai vedeți episoade de Skyblock, dați like, abonați-vă la acest canal. Vedeți? Este lumină în casă. Așa, nu s-a schimbat mare grafica. Ba, foarte frumos s-a schimbat grafica. Vedeți, aici avem orangeară și iar 6 avocado. Așa, mergem aici. Aici avem berry, punem astea. Așa, mergem sus, hop, stați să vedem ce s-au adăugat aici la Workbench. Wow! Incredibil! S-a băgat și torța în acest joc. Torța. Se poate face din 2 oad și un coal. Incredibil, ce frumos. Incredibil, s-a mai băgat unul. Freework Barrel. Adică cu artificii este B15 wood și poți să faci. Așa, foarte frumos. Să vedem aici ce este. Aici este totul în regulă. Să vedem la flori sau aici. Aici este totul în regulă. Aici, ce s-a băgat? S-a băgat fod, asta nu. Atâta, s-a băgat ala și asta.
asta. Wow, ce? Ce? Crystal Gold? Da, mă, Crystal Gold 3. Bun. La mâncare, da. Adăugat alea. La ăsta nu. Bun. Aici avem. Colectăm strugurii. O, și totuși nu avem sămânță. Să-i putem completa pe... O, avem și un set berry. Incredibil. Acum ne dă și. Aici avem o masă. Workbench Strides 3. Aici vedeți toate astea. Un stel roșu, un iron și 5 iron. Bun. Mergem aici să vedem. Aici este camera a doua. Numai nu suport când văd că fără să-i fac nimic se întorce. Deci fără să-i fac nimic se întoarce. Vedeți și a băgat și animația că taie. Ați văzut ce șmecher? Aici. Aici. Așa. Nu. Bun. Să vedem aici. Bun. Coborâm jos. De fapt aici stăm și mă duc aici în stânga și dau invite la toți playerii. Vedeți? La toți le-am dat. Nu să vedem cine vine. Bun. Coborâm pe scări. Așa. Să vedem cine a venit. Wow, să băga să vedem ce scriem, incredibil. Să vedem dacă sunt rămân pe aici. Hello, players, speak română. Și scriu pe română dacă sunt player. Sunt, sau, stați că n-am scris sunt. Sănătă până e român aici. Așa e. Așa. Bun. Aici n-avem niciun bani. Așa. Așa. Mergem să luăm unghița prima dată. Așa. Prima dată să vedem unde ne-am pus cu unghița.
Căutăm bunătăți, aici mâncare, mâncare. Aici e ulița. Bun. O, stai, să iau astea de aici, să mă duc să le văd. Că face bani pe ele. Așa. Și ce-mi place când se face noaptea, atunci îmi place foarte mult. Deci, vedeți, recolește soarele, imediat apune soarele și o să vină luna. Bun. Aici. Wow! Ce Când am pus ce copaci aici? Ce ciudată chestie, au crescut copaci. Vedeți că și Bradul are artă grafică. Mă mir cum de teleportorul nu are. Spargem stone-ul. Ne teleportăm. Am și ajuns foarte repede. Vedeți, toți au costume frumoase. Bancherul are nou costum. Spelling. Oh, no. Wow, ce șmecher, băieți, vedeți ce șmecher, uitați, când merge aici, zici că mai uitați, când merge aici, se noapte, când vii aici, se face ziua. Să vedem la totemuri, nu sunt ceva nou, aici o să vedem astea, facem 150 pe ele, păstruguri, 220, bun, să vedem seduri. Wow! Așa. Wow! Oh my god! Ce șmecher! S-a băgat odul. Wow, băieți! Acum este foarte fain Skyblock. Acum vă puteți juca liniștiți, liniștiți, vă spun. Vedeți cum răsare soarele. Hop, cu alt bloc. Vedeți cum răsare soarele în acest moment aici. Așa. Stați un pic. Așa. Bun. Așa. Bun. Wow. Ce-i cu ăsta? Bun. Bun, vedeți, s-a făcut noapte. Asta ador eu. Vedeți, uitați cum este când este noapte. Uitați ce frumos este. Uitați-vă aici. Ce frumos este când este noapte afară. Uitați-vă, și luna este pe cer și vedeți cum se și mișcă. Asta este foarte superb. Se vadă ceva și mai nou aici la pești. Vedeți, avem noi pești. Trout. Grouper. Doi pești noi. Să pescuim și noi. Oh, am pescuit pe jos. Bă, ce ciudat e să pescuiești. Așa? Da, a prins peștele. Și trage. Wow, catfish am prins. Așa. Oh, că am tras pe mai mult. Pe încă o lundiță.
Să vedem. N-am prins nimic. Iar l-am dat pe încoace. Am prins un red snapper. Mi l-a luat ăsta. Și? Un grouper, am prins peștele nou. Unde fugi, bă? Vedeți ce n-aș peste să pescuiești pe noapte. Așa. Am prins și încă amândoi pești noi i-am prins. Bun. Am prins un crab. Și acum n-am mai prins nimic. Câteodată prins, câteodată nu prins. Și vă spun să mergeți să vă abonați și la Ecaterinei. Și la Ecaterine să vă abonați și să dați un mare like. Să facă și mulți abonați. Așa, să vedem ce prindem. N-am prins nimic. Incredibil. Acum o să vă arăt. Stați să văd. Acesta este crapul. Nu, asta e catfish. E pisica de mare. Vedeți ce? Seamănă cu somnul. Vedeți? Și după ce mai încolo avem, cum se numește, red snapper. Mai încolo avem grouper, ăla nou, uitați ce ciudat este. Seamănă cu ăla. Și mai încolo avem trout. Să vedem câți bani facem. Vedeți? Nu mai este noapte, acum răsare soarele. Bun, ăsta costă 30 și ăsta costă 3 bani. E bun. Ăsta costă 10 și ăsta costă 5. Bun. Așa. Și să nu uitați să vă abonați la Max Infinite, să dați like și nu uitați să vă mai abonați la Pisica Miau Miau, să vă abonați și acolo la canal și să dați un mare like. Bun. Astăzi o să v-am arătat acest frumos update. Hot, Sale 250. Lemon bread. Bun. E Sale 250. Mergem să vedem dacă putem face una. Sau stați să vedem la ăștia acasă ce au de vândut. La Wedding Making. Un cristal gold la 1.000.000. 60.000 perla. Cam scumpuți ești, mă. Cam scumpuți. Wow. Uitați că și strănucim. Oh my god. Bun, haideți să vedem
cum are aici casa asta. O, aici este portalul. O să cunosc că unde are chesturile ăsta. Wow, wow, wow. Ce e acolo sus? Wow, cum urci acolo sus acum? Mamă, ia. Așa. Hop. Hop, hop. A, nu pot. Nu pot urca. Bun, noi ducem și la următorul. Îl vizităm pe acestea. Și o să încheiem live-ul. Episodul. Să-l încheiem. Să vedem, poate cumpărăm și ceva de la acesta. Așa. Așa ăsta are Crystal Gold. Pai, cât e? 2 milioane. Fai de mine și 50.000 o perlă. Fai. O, poate ăsta să mi se merită mie? Pai, n-am atâția, că e 1 milion. Ăsta Bestic Sprinkler. Cam scumpuță le iau ăștia aici, da? O, are bric. Ce-mi trebuie mie. Să vedem cât cumpărăm. Cât este aici, atâta cumpărăm. Să vedem cât este. Avem bucăți bani. Avem destui. Cumpărăm cât este. Ne pune acolo și de 6.000. Atât. Nu mai este. Gata, l-am cumpărat pe tot. Așa. Bun, o să mergem și la următorul. Până vizităm pe tot, după aceea terminăm. Următorul să vedem ce are. Wow, aici are ăsta la Vedic Making la greu. Văd 100 de coins. Dacă îl vindem. Bun, aici are băiatul. Acum are brick. Ăsta nu îl mai cumpărăm, că îl facem noi. Din asta avem. Îl avem. Umbrella o putem face noi. Știți ce aș cumpăra totuși? Niște gold. Câte bucăți? 8 bucăți. A, nu, că e deja scump. Na. Bun. O să cumpăr 8 brick ca să avem fix 100. Bună! A venit și prună Daniel în casă. Și am cumpărat brick, 100 de brick-uri. Că am avut 96.000 și am stricat și acum am numai 30. Nu, 93.000. Bun. Adi, când vrei tu să îți iei, Am terminat. să Bun. nu strângi banii, pune foarte puțin. Dani, o să-ți pară bine că s-a băgat să fie noapte în joc. Yes! Ia, vezi? Se lasă soarele. Vă mulțumesc pentru acest episod, ca de data acesta a fost episodul, dați like și vă abonați. La revedere!